Salutare la toți! Dacă mă întrebați ce se aude puiul meu, pui de găină, care e negru, stați că vi-l arăt și să încercăm ceva nou astăzi. Să-l vedeți? Vrea să iasă afară. Sau nici nu știu dacă vrea să iasă afară. Că nu știu. Uite, vedeți? Trebuie să încercăm. Stați, că n-am vrut să pun telefonul. Adică n-am vrut să pun camera care filmează. Ce telefon? Am vrut să filmez un video cu volanul, că să-mi cumpăr acum 2 zile. Să le iau. Sau trunetă, sau ciocolată, nu știu. Dacă nu găsesc, nu se știe. Stai. Trebuie să pun acolo telefon. Bun, prieteni, e foarte acum. Să dați multe like-uri.